Bine v-am regăsit, oameni frumoși! Sunt dr. Petruța Daniela Mihailescu și vă invit să ascultați cu urechile sufletului emisiunea Mișcarea, esența creației. Astăzi, alături de mine, este un invitat surpriză. Și surpriza, să știți că este și pentru mine, pentru că această persoană și acest personaj este un om cunoscut în zona media TV, pe care și eu îl știam așa din auzite, din vedere foarte puțin, însă cel mai mult îmi aduc aminte de fotbal și de zona aceasta. Dar surpriza și mai mare a fost când eram în mașină și ascultam un post de radio. Nici nu știam că avem un post de radio care se ocupă doar cu sport și așa se și numește. Și am auzit ceva de Michael Jordan. O să vi-l prezint pe invitatul meu și apoi o să discutăm împreună. Alături de mine, jurnalist TV, Emil Hosu. Și trebuie să spun că la următorul nume, Emil, îmi vine în minte Irina Login de fiecare dată cu login ales și tu ești Emil Hosu Longin. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Asta era una din surprize cu numele tău. N-are nicio legătură. Sunt convinsă, dar în mintea mea de fiecare dată când urma să-ți pronunț numele era Login. Tu ai scris o carte care mie mi se pare un spectacol ca și poveste, iar această poveste eu am ascultat-o la radio în timp ce eu veneam către Canal 33, acum nu știu când ai fost tu invitat, dar cred că câteva luni bune, da, vreo 4 luni, chiar înainte, cred, de lansarea cărții sau în acea perioadă și cum în București circul de la jumătate de oră în sus, am avut timp să ascult o emisiune întreagă, nu am schimbat postul de radio și am ascultat toată emisiunea cu sufletul la gură. Și am spus că este o surpriză și pentru mine, pentru că nu te-am cunoscut personal niciodată, ești și prima dată și cred că și prima dată la Canal 33, nu? Da, sigur. Ești prima dată. Și atunci și pentru mine este prima dată când te văd în carne și oase și mă bucur mult că ai acceptat invitația pe care am făcut-o necunoscându-l pe Emil, pe mesaj, pentru că atât de mult m-a fascinat ceea ce am ascultat și, repet, cu sufletul am fost alături. Am zis, este nevoie pentru că și eu l-am iubit pe acest Michael Jordan, am și numit emisiunea aceasta Michael Jordan, un simbol pe care tu l-ai elogiat în această carte. Și am gândit atunci că este important pentru cei care ne urmăresc să cunoască acest parcurs frumos și lung, foarte lung, pe care tu l-ai urmat. Dar înainte de a spune tu despre ce este vorba, aș vrea să mai povestesc cum te-am stat eu fascinat și am ascultat o oră această emisiune aproape, pentru că în anii 95, 96, 97 eram studentă la UNEFS, Universitatea de Educație Fizică și Sport, specializarea kinetoterapie, și trebuie să spun că ascultam și vedeam și ne uitam cu colegii mei la televizor. Noi nu aveam televizor în căminele facultății, însă mergeam la colegi de-ai noștri care stăteau în Doamna Ghica, foarte aproape de această zonă, și ne strângeam mai mulți. Într-o garsonieră în care acolo stăteau 2 colegi de-ai noștri, ne strângeam undeva la 10 inși, stăteam până dimineața, la 4 când începea, pentru că era ora Americii, și dădeam drumul la televizor și acolo eram. Asta se întâmpla de fiecare dată când NBA jucau. Eram fascinați. Deci, uite, vorbesc cu atâta pasiune și deci cu multă bucurie atunci când te-am auzit pe tine, am ascultat și am retrăit acele momente pe care le vedeam. Și acest Jordan era ceva, mi se pare acum mai mult un simbol, așa la cum au trecut ani, decât atunci când noi ne uitam, era și atunci, însă nu știam atât de multe lucruri cum știu acum. Și acesta este a doua surpriză pe care ți-o împărtășesc și ție acum și cred că au mai fost oameni ca mine, probabil, dar uite, eu am avut posibilitatea să te invit acum și să vorbești oamenilor despre gândul tău, cum de-ai ajuns tu să scrii o carte și o să o prezint acum. Această carte este stufoasă, este o muncă de niște zeci de ani. Cum ai ajuns să scrii această carte? Este, așa cum îmi place mie să spun, e doctoratul meu în profesie și chiar dacă nu sunt foarte mulți jurnaliști care să evolueze și ca scriitori, pentru mine a fost o ambiție mai mult decât orice,
Pentru că l-am iubit pe Michael, îl iubesc pe Michael. Am crescut odată cu el, l-am prins copil fiind, după aia elev, după aia student. Era într-adevăr o nebunie să apuci să-l vezi în anii aia după Revoluție, imediat, când încet au apărut câteva imagini din NBA și așa mai departe. Mi-a plăcut foarte mult. Am început să citesc despre el, am început să caut informații în afara celor care veneau puține prin intermediul televizorului și am descoperit un personaj absolut copleșitor. Iar în momentul în care a abandonat cariera, în 2003, am decis că ar fi bine ca românii să afle toată povestea lui. Și m-am înhămat așa la această muncă. Nu mi-am dat seama în momentul în care m-am apucat să scriu că va dura atât de mult. M-am apucat în 2005, în decembrie, și iată că suntem în... Cartea a ieșit, a fost gata în februarie 2021. Ultimul an, deci din martie 2020 până în februarie 2021, am scris practic continuu. Atunci a fost anul de pandemie în care multe cărți s-au scris în acest an. Multe, cu siguranță multe, și eu mă bucur că am putut să o pun cap la cap, pentru că este un efort imens, pentru că are o viață extraordinară, are realizări în toate domeniile. Am spus, e Napoleon care a câștigat toate bătăliile, este alchimistul secolului, omul care pe ce a pus mâna a transformat în aur, și sigur că orice om care face sport sau nu, care face business sau nu, care trăiește o poveste de viață, n-are cum să nu fie marcat de ceea ce reprezintă Michael. Și pe lângă relația, hai să spunem, profesională pe care am avut-o cu el, deși din păcate n-am reușit niciodată să-l comentez, nu l-am prins, tot timpul am fost pe lângă. Când el era în vogă, eu nu lucram la sport, când eu m-am apucat de sport, el s-a retras. N-am avut onoarea fantastică de a-l comenta, dar am trăit practic roadele carierei lui. Faptul că el a transformat Liga Profesionistă Americană într-un fenomen planetar, faptul că a transformat basketul într-un sport universal, faptul că a transformat firma de ghete, firma de încălțări pe care a ales-o, a transformat într-un gigant. Faptul că a ajuns un personaj extrem de cunoscut și la un moment dat notorietatea lui poate speria. Știu că au fost făcute niște studii în China și în China, după Mao, este al doilea om ca notorietate. Iar în Statele Unite are notorietate mai mare decât Iisus Hristos. Deci vorbim de un e puțin spus personaj. Este Air Majesty, așa cum i-am spus eu. Da, uite, o să mai arăt încă o dată colegilor mei. Este un joc de cuvinte, pentru că el tot timpul a fost alăturat acestei sintagme Air, de la Air Jordan, ghetele lui, el a fost tot timpul Air. Iar Majesty, pentru că într-adevăr este His Majesty. A fost munca foarte, foarte dificilă, pentru că fiind vorba de un om extrem de mediatizat, am citit, cred că peste 30 de cărți dedicate lui, cele mai importante. Am citit mii de articole, am ascultat podcasturi, am văzut filme, documentare, toate. Sute de meciuri văzute cu pixul în mână și subliniat faza și verificată și dată încă o dată și așa mai departe. Deci, cred că în această carte orice pasionat poate găsi cam tot ce își dorește vis-a-vis de Michael Jordan și de acei 20 de ani care au transformat basketul american în ceea ce este în clipa de față un fenomen planetar. E vorba de anii din 84 până în 2003, când el s-a lăsat. A coincis cariera lui cu nașterea acestui fenomen, acestui basket, care s-a transformat dintr-o asociație de patroni și de jucători
într-o ligă miliardară care dictează moda peste tot, în toate sporturile, care dictează moda în business, în marketingul sportiv și așa mai departe. Să știi că aș vrea să menționez pentru cei care ne urmăresc faptul că eu personal nu am citit cartea, nu pentru că nu mi-aș fi dorit, dar am tot zis că o achiziționez, n-am reușit, în fine, una peste alta. Ceea ce aș vrea să transmit este că nu sunt un critic literar și că nu se transformă și nu ăsta este obiectul emisiunii. Aici suntem la o emisiune care are legătură cu mișcarea, cu felul în care ne creează. Uite, cât de frumos și titlul emisiunii Mișcarea, esența creației, un om care prin mișcare a reușit să fie un simbol național, un simbol mondial și și acest simbol să fie în toate domeniile de activitate, cum ai spus, în sport, în business, în familie, în toate. Și aș vrea să te întreb ceva, sau nu știu, să constat. Eu constat așa, că atunci când eram în facultate, urmăream, încă o dată spun, cu sufletul la gură, ne trezeam dimineața și indiferent unde am fi fost sau oricât de obosiți eram, pentru că de multe ori fiind așa în gașcă și întâlnându-ne, îți dai seama că stăteam noi până la 4 dimineața, dar când începeau meciurile, rezistam până dimineața, deși aveam cursul, nu mai mergeam, nu făceam nimic altceva. Era atâta viteză, atâta spontaneitate, atâta mișcare, nu mai este la fel. Eu n-am făcut basket, am făcut handbal. Nu știu cum ne-am atașat. Ne-am atașat fără să cunoaștem. Nici eu, nici colegii mei. Erau câțiva care făcuseră basket în liceu, sau cum mai spus și tu că ai făcut, în curtea școlii. Noi atunci așa trăiam, în curtea școlii, făcând mișcare, însă, deși nu practicam acest sport și nu l-am practicat, nu știam reguli, eram fascinate, toate fetele, cu băieții, ne uitam continuu. Nu am văzut aceeași emoție și aceeași pasiune în celelalte meciuri. Acum, dacă mă uit, nu pot să spun că e același lucru. Și cred că am zis, e o constatare sau poate chiar și o întrebare, cred că acest Jordan era cel care făcea magia. Da, cu siguranță, cu siguranță. Basketul este un sport special. Este un sport care presupune coordonare extraordinară, care presupune viteză de reacție, care presupune inteligență maximă, intuiție, în joc, sigur, care este unul din puținele sporturi unde privirea stă sus, nu te uiți în pământ, privirea este sus, atenția este distributivă, trebuie să fii conectat 100% la tot ceea ce se întâmplă. Este un sport care favorizează motricitatea, este un sport care poate fi asemănat cu orice fel de deprindere atletică, un sport frumos. Chiar despre Michael s-a spus că are grația unui balerin, are grația unei balerine. E omul care practic a dus basketul puțin mai departe și această abilitate a lui de a sări, de a se mișca, de a face niște chestii nemai văzute până la el, toate aceste trăsături au dus basketul la pragul următor. Pe lângă toate aceste calități fizice excepționale pe care el le avea, s-a spus de foarte multe ori că era atât de bun din punct de vedere atletic, încât ar fi putut să facă orice sport de echipă la un succes asemănător cu cel din basket. S-a spus că aici n-am găsit probe, dovezi, dar s-a spus că a fost solicitat să dea niște probe atletice înainte de Jocurile Olimpice din 1984, când el era student și a fost primul moment internațional al lui, faptul că a câștigat atunci medalia de aur, și a fost solicitat să facă niște probe atletice. Săritul în lungime, în înălțime, sprint, 100, 200, 400. Și se pare că rezultatele pe care el le-a înregistrat i-au bulversat pe antrenori. Da.
Și oamenii au spus, doamne, nu se poate, este un fenomen. Omul ăsta poate să câștige decatlonul și să aibă, să spulbere recordul mondial la decatlon, fluierând, pentru că are o atât de mare capacitate atletică, viteză, rapiditate, forță, înălțime și așa mai departe, încât cu ușurință poate să spargă aceste recorduri. Ei bine, pe lângă Michael, care a fost vârful și care alături de aceste calități, alături de o carismă excepțională, era un sportiv frumos, care zâmbea tot timpul, divin, un om care se făcea plăcut instantaneu oriunde ajungea. Pe lângă toate astea a avut succes. A reușit performanțe, a câștigat, ceea ce în America înseamnă totul. Până la urmă, dacă reușești să îmbini toate aceste caracteristici, este un produs de succes, așa cum a ieșit Michael, și nu avea cum să nu reușească. Dar am mai avut și colegi, era și... Exact, el a fost exponentul cel mai vizibil al unei generații de excepție. Generația anilor Johnson. 80, Magic, Bird, Malone, Stockton, Drexler, toată echipa poate care a jucat la... Corolarul ăsta, poate că asta făcea să fie atât de spectaculos și noi care nu știam lucruri să ne uităm. Exact, sigur că da, pentru noi era cu totul altceva. Fascinația unui sport atât de bine făcut și atât de bine transmis, pentru că și aici a fost o revoluție, faptul că Liga Profesionistă Americană a reușit să devină atât de populară pentru că s-a transmis în toată lumea, s-a filmat foarte bine, s-a montat foarte bine, s-a promovat excepțional. Și această generație care și-a dat măsura valorii la Jocurile Olimpice de la Barcelona din 92 cu acel Dream Team, despre care se spune și nu există niciun fel de contraargument că a fost cea mai bună echipă din istoria sportului, nu numai a basketului, deci niciodată în sportul mondial nu au fost la un loc atâția jucători de top cum au fost în acel Dream Team. Acea generație... Shaquille O'Neal, mi-a adus aminte. Shaquille O'Neal a fost imediat după, a făcut parte și el din această generație, dar generația asta din anii 80 a adus acest val de simpatie basketului american. Faptul că au fost niște oameni destul de diferiți ca tipologii, Magic, Bird, unul alb, unul negru, unul atlet, altul mai puțin. Deci toți acei jucători extrem de importanți au creat această fascinație mondială vis-a-vis de NBA. Și, evident, ca orice produs de mare succes, a fost creația unei minți excepționale, cea a lui David Stern, cel care a fost proprietarul, commissionerul, directorul, executivul Ligii Profesioniste Nord-Americane din 1985 și e cel care a făcut toți acești pași de la o ligă considerată apanajul unor petrecăreți, drogați și așa mai departe. El a luat-o și a transformat-o în practic cea mai importantă ligă sportivă a planetei. Și de aici încolo a fost mult mai simplu pentru cei care i-au urmat, pentru cel care i-a urmat, să păstreze această etichetă de cea mai bună și cea mai interesantă ligă sportivă a planetei. Ei bine, brandul numărul 1 al acestei ligi, din punct de vedere sportiv, a fost Michael Jordan. Și abilitatea lui de a merge mai departe îl face în continuare a fi un brand uluitor. Divizia lui de echipament sportiv care îi poartă numele este deja are un succes extraordinar. Paris Saint-Germain se îmbracă în Champions League în tricouri Jordan, Messi poartă tricou Jordan. Copiii își doresc Copiii, Jordan, bineînțeles, așa, văd pe stradă, peste tot, ghete Jordan. Bănuiesc că nu sunt foarte mulți cei care știu povestea ghetelor, povestea primului model. Deja s-au făcut din primul model câteva sute de tipuri cu case de modă, cu branduri importante asociate lui și în clipa de față Jordan este în continuare ceea ce a fost ca sportiv.
Emil, deja a trecut o parte bună din emisiune. Suntem nevoiți să luăm acum pauza de publicitate. Revenim. Astăzi este despre vacanță și despre plăcerea de a fi împreună. Despre sistemul de educație din România, despre ce alternative sunt și dacă este în esență un sistem cu adevărat folositor. Bună, Adrian Năstase, sunt onorat să vă am în platoul Sfere de Interes. Cum să facem bani? Cum să ne îmbogățim? Pe vremuri naufragiații scriau ceva pe un șervețel pe treaba lor pe ce, băgau într-o sticlă, îi puneau un dop, o astupau cumva și o aruncau în ocean. Și dintre ei au mai avut șansa să fie găsiți. E bine, cam așa sunt multe din emisiunile acestea. Corpul nostru fizic este un câmp energetic. O emisiune despre simplitate și echilibru în viață. La ce să fim atenți și ce soluții avem la îndemână pentru a trata anxietatea. Să fii aici și să avem publicul să simtă vibrația, să simtă emoția și să te audă vorbind și cântând. Se pregătește și Timișoara, capitală culturală europeană, se pregătesc foarte multe lucruri. Spunem că lumea se împarte 99% lumină, 1% întuneric. De această dată mi-am propus să vă fac poftă de sport, pentru că e vară, pentru că e ziua lungă, pentru că avem timp. Despre dansul feminin și masculin cât se poate de terestru. Am revenit la Canal 33 cu telenovela Momentului, transferul Leo Messi de la Barcelona la PSG. Înseamnă puterea sacrificiului, dar și puterea renașterii spiritului de luptător în arenele sportive. Mulțumim că ne-ați primit la dumneavoastră. Că eu nu cred că în ultimii ani am mai avut o situație atât de complexă. Despre oameni care ridică România pe culmile internaționale. Astăzi am pregătit o shawarma cu de toate pentru suflet de femeie. Astăzi avem o temă mai specială, clientul român între karma și liberul arbitru. Cred că căldura ne-a toropit pe toți și nu aveam în minte decât concediu și vacanță. Da, totuși ruleta pasiunii nu trebuie să lipsească din casele dumneavoastră joi la ora 18. Acest eu fuge pur și simplu undeva, într-o imagine. Am văzut, de exemplu, date foarte bune în ceea ce privește numărul de investitori noi la bursă. Discutăm. Am revenit. Alături de mine, invitatul meu, Emil Hosu Longin, realizator TV, jurnalist TV. Ce să mai spunem, sunt atât de multe și timpul a trecut atât de repede, dar eu în emisiunea pe care tu ai făcut-o la radio, am auzit ceva și despre caracterul lui Michael Jordan, ceea ce eu nu știam, pentru că nu m-am documentat. De la tine am auzit niște lucruri care m-au surprins oarecum, ceva mai mult decât colegial, că nu a fost așa de prietenos cu colegii lui și aș vrea să povestești un pic și am discutat în pauză că am putea cumva să facem o analogie și pentru copiii care ne urmăresc sau părinții care au copii și practică sportul, practică mișcarea și să găsim acolo ceva. Da, la intrarea lui Michael în ligă, el a fost perceput ca un fenomen, ca un tip cu niște calități excepționale, un tip care a devenit imediat cel mai bun marcator al ligii, care în câțiva ani de la intrarea în ligă a devenit MVP, cel mai important jucător. Totdeauna, până la momentul în care a luat primul titlu, adică la 7 ani de la intrarea în ligă, a durat o perioadă, a durat ceva, i s-a reproșat de la un moment dat faptul că era foarte dur cu coechipierii. Faptul că
avea niște relații de multe ori, hai să le spunem, contundente cu anumiți jucători din anturajul lui. Până la urmă, a ieșit o carte despre chestia asta, o carte care a avut un impact foarte mare și în special asupra lui, dar și asupra opiniei publice care îl vedea pe Jordan zeul zeilor și întruchiparea bunătății. Nu. În această carte se dezvăluiau anumite lucruri din vestiar. El a avut o competitivitate ieșită din comun. El și-a dorit în permanență să câștige, indiferent de ce făcea. El punea pariu cu coechipierii la aeroport care geantă vine prima. La bagaje acolo, pe rolele de bagaje. Adică trebuia să fie a lui. Exact. Nu, punea pariu. Care e prima? El cu Scottie Pippen sau cu altul punea pariu. El punea pariu pe câte mașini pot număra într-un minut pe geamul autocarului deplasându-se așa. El ajunsese la limita de a trișa jucând cărți cu copiii lui numai ca să câștige. El juca tenis de masă, a fost invitat la un eveniment, a fost provocat de ziarist să joace tenis de masă și a jucat cu ei până i-a bătut pe toți până la 6 dimineața. Până i-a bătut pe toți. Deci nu exista biliard, bowling și așa mai departe. Această competitivitate transpusă în antrenamente nu era pe placul oricui și el era foarte dur cu jucătorii, spunându-le: dacă reușești să reziști în antrenamente și să faci față, atunci în meci îți va fi foarte ușor. Și dacă reușești să te ridici la nivelul meu, atunci ne va fi nouă ușor ca echipă să obținem succes. Și a obținut succes. Chiar cu aceste strângeri din dinți, chiar cu aceste șuturi și aceste palme peste ceafă pe care le mai dădea, au recunoscut coechipierii lui că era foarte dificil, că tot timpul punea presiune pe tine, dar până la urmă, când aveau inelele de campion pe 1, pe 2, pe 3, pe 4 degete, atunci efortul de la antrenamente arăta altfel. Uite, domne, a cerut de la mine, dar mi-a și oferit. Ei bine, el a spus în filmul pe care l-a făcut, filmul documentar de pe Netflix anul trecut, a spus: niciodată la antrenament eu nu le-am cerut ceva ce nu am făcut. Eu întâi făceam, arătam ce pot să fac, după care le ceream și lor. Și această manieră de a relaționa cu colegii a adus atât de mare performanță. Chicago este echipa care a câștigat într-un deceniu de 6 ori titlul. De 3 ori la rând, o pauză când el a ieșit din ligă, s-a întors, a mai câștigat de 3 ori. Deci a fost echipa anilor 90, cea mai importantă echipă din basketul american. A devenit cel mai important brand sportiv al Americii, o chestie absolut uluitoare. Și chiar acum 3 zile, Toni Kukoc, celebrul jucător croat, care a fost coechipier în a doua parte la Chicago cu Jordan și care a câștigat 3 titluri, a fost ales în Hall of Fame. Hall of Fame-ul este Academia basketului din NBA, unde sunt aleși jucătorii reprezentativi la câțiva ani după ce se lasă. Și la discursul pe care l-a ținut acolo Toni Kukoc a spus: vreau să le mulțumesc coechipierilor mei, Scottie și în special lui Michael Jordan, pentru că m-au tocat de fiecare dată la antrenamente și au scos tot ceea ce a fost mai bun din mine, astfel încât să pot să fac acest pas și mare parte din performanțele pe care le-am obținut sunt datorită lor. Deci cam asta ar fi. Revenind la model, revenind la ceea ce ar trebui să vadă un copil la Michael Jordan, pe lângă această dedicare extraordinară, faptul că el niciodată n-a refuzat să joace, chiar dacă era accidentat, chiar dacă era bolnav, el a jucat, pentru că a spus: și dacă vine un om o dată în viață la un meci de basket al lui Chicago și plătește biletul și plătește transportul și vine în sală să mă vadă pe mine și eu nu joc pentru că mă strânge gheata sau pentru că m-am lovit în cot, așa ceva nu se poate. Eu trebuie să joc și este omul care a stat 9 sezoane jucând toate meciurile, fără pauză. Tatălui spunea despre el: să vă fie frică de Michael când e bolnav și când e accidentat pe teren, pentru că joacă cu o ambiție triplă
și atunci vrea să dea și așa s-a întâmplat de cele mai multe ori. Ei bine, copiii trebuie să vadă asta. Și pe lângă asta, el când a semnat primul contract profesionist, a pus în acel contract o clauză pentru dragostea de basket, s-a numit, o clauză unică în istoria sportului profesionist, prin care clubul era obligat să-l lase să joace basket oriunde. Pe teren, în curtea școlii, pe teren la liceu, în fața garajului. De obicei, sportivii sunt constrânși să facă... N-au voie, pentru că se consideră un potențial de risc să joci basket pe playground, că te accidentezi și așa mai departe, și pe lângă toate celelalte constrângeri. N-au voie să schieze, n-au voie să patineze, n-au voie să facă schi-nautic și așa mai departe. El a băgat această chestie, spunând, eu vreau să joc, pentru mine basketul înseamnă viață, este viața mea, și vreau să mă lăsați să joc oriunde, cu oricine. Dacă pe stradă vine un copil la mine și mă cheamă să jucăm basket, eu trebuie să joc basket cu el. Și așa s-a întâmplat, el a avut trecut în contract această clauză și a abuzat de ea, adică era peste tot, și când era retras apărea pe la diverse echipe, la antrenamente, să se joace cu ei, pe la diverse licee, pe la meciuri caritabile, deci tot timpul era acolo. Și asta mi se pare o dovadă extraordinară de atașare pentru acest sport, pentru sport în general, pentru mișcare în general, și cred că orice copil, când se apucă de un sport sau când se apucă de o activitate atletică, ar trebui să aibă... Găsesc copiii aceste lucruri motivaționale în carte? Sigur că da. Sigur că da. Sunt prezente peste tot, tocmai pentru că am vrut să fie o carte accesibilă copilului din anii 2020. Este prima Smart Book scoasă în România. Am ales 42 de momente importante ale carierei lui, fie că a fost vorba de coșuri, de faze, de clipuri publicitare. Le-am alocat câte un cod QR, este un cod QR pe spatele cărții, și la faza pe care eu am povestit-o, vii cu telefonul, pui telefonul pe codul QR și vezi imediat pe YouTube, vezi faza de care povestesc sau clipul de care povestesc sau momentul. Serios? Deci, da, este o găselniță a editorului meu, Adrian Matescu. Uitați, să-l felicităm pe acest Adrian. Așa arată, deci este codul QR aici. Vezi faza, citești despre ea, da? Pui telefonul și o ai în fața ochilor. Te întrerup puțin, și de ce spun? Pentru că am vrut să, știi tu, cum făceam și noi când eram mici, și copiii mei, fiul cel mare a trecut clasa 6, are 12 ani aproape, nu a citit nicio carte în această vacanță. Și bineînțeles că îl prindea din urmă tema de casă, de vacanță. Doamna profesoară le-a dat de citit ceva, profa de română, și m-am tot dus cu el să căutăm o carte pe care el o vroia anume. Nu am găsit-o, dar nu am găsit-o deloc, și acum, pentru că ai venit cu această carte și cu acest Smart Book, este extraordinar de important pentru ei. Nu-l atrage. Eu am mers cu el la Cărturești, am venit chiar în București, ne-am uitat, nu-l atragea nicio carte. Și acum, când îmi spui, sunt curioasă și chiar o să povestesc și poate ne mai vedem. Sigur. Dacă a avut acest succes și la copilul meu și la alți copii, pentru că eu o să povestesc și o să recomand cu mare căldură această carte, tocmai pentru că are și aceste lucruri de noutate și de motivație suplimentară pentru copii. Deși Michael Jordan, așa cum povestim aici de el, nu a avut nevoie de o motivație exterioară. Motivația a fost în el, harul de la Dumnezeu pe care l-a primit și l-a etalat, dar și talenții pe care i-a mulțit. Corect? Pentru că el a primit. Dar fără muncă nu se poate. Nu. Și a muncit mult. Și a luat și pe ceilalți după el. Ăsta este unul din mesajele care ies foarte ușor la iveală din această biografie. Faptul că omul ăsta a muncit ca un câine pentru toate succesele pe care le-a avut. N-a primit nimic pe tavă. Este un tip dintr-o familie medie americană, fără niciun sportiv în familie. A crescut într-o familie cu 5 copii, da? Niciunul dintre ei înalt, el este cel mai înalt din ce înălțime are? Are 1,98 m. Wow. Fratele lui Larry, cu care el
s-a bătut așa când a început basketul, avea doar 1,83 m și în momentul în care l-a depășit Michael s-a dus și n-a mai fost un contender important pentru el și Michael glumea spunând, taică-miu are 1,80 m, maică-mi are 1,70 m, frații, surorile mele nu depășesc niciunul 1,80 m, dar lăptarul avea 2 metri. Milkman. Nimeni nu știe cum într-o familie absolut normală a apărut un asemenea sportiv. Nimeni după el, copiii lui, are 2 băieți și o fată din prima căsătorie, încă 2 fete din a doua, fetele sunt mici, dar băieții lui s-au apucat de basket, au depășit nivelul practicantului elementar. Deci niciunul dintre ei n-a reușit, nimeni din familie n-a reușit și cred că asta pentru că a luat el tot, adică el a luat tot ce se putea lua bun și n-a mai fost loc, n-a mai rămas pentru ceilalți și revin, da, modul în care el și-a respectat profesia, pentru că a fost o profesie basketul pentru el, pe lângă dragostea fabuloasă, a respectat ad literam tot ceea ce presupune cariera unui sportiv Nu este singurul profesionist. sportiv așa și de aceea cei care ne privesc, te întrerup din nou, nu te-aș întrerupe deloc, să știi, dar este nevoie să facem câteva analogii din când în când, pentru că această emisiune are rolul de a educa. Facem aici educație, psihoeducație, psihomotric, și vorbim și de motrici, da? Și cu trupul și cu sufletul și cu mintea, toate au legătură și nu pot să nu spun că fără muncă nu se poate. Nu-i singur om sportiv, dar nu numai sportiv. Noi acum vorbim de sport, dar nu numai în domeniul sportiv. Îl avem la fel pe Ronaldo, de care se vorbește, de Messi, dar Ronaldo în mod special, care a muncit extraordinar, de care muncește, care se spune că stă după antrenamente încă o oră, uneori. Vine mai devreme și pleacă ultimul. Dar eu spun asta atunci când fac recuperare cu copiii, care trebuie să stai lângă ei, să-i motivezi, să faci, că nu e nevoie să faci lucrul ăsta. Nu trebuie cineva din afară. Însă, uite, e un moment oportun să atragem atenția din nou sau, nu știu, să facem acolo așa un semn de întrebare, de exclamare, că este nevoie să se uite la acest Michael Jordan, acest fenomen într-adevăr, nu cu invidie, nu cu răutate, nu cu că eu nu pot, ci cum ar fi să dau și eu tot, cum ar fi să vin mai devreme, cum ar fi să rămân după. Da, să respect foarte tare ceea ce am de făcut. Să trag de colegii mei, da, hai să că trag poți. de colegii mei, acum, să pun presiune tot timpul pe ei, da, să repet să ascult orbește de antrenorii mei. Să-i respect extraordinar, pentru că a avut o relație colosală cu antrenorul din facultate și cu apoi antrenorul Phil Jackson, cu care a câștigat cele 6 titluri și nu s-au schimbat antrenorii ca la fotbal, nu se schimbă așa repede. Puțin. În primii ani la Chicago a schimbat 4 antrenori, pentru că echipa nu mergea. A fost o muncă foarte importantă a managerului, care a asamblat piesele până când avea solistul, l-avea pe Freddie Mercury, da? A trebuit să-și ia chitaristul, să-și ia basistul, să-și ia clăparul, să-și ia tobarul. Când i-a adus pe toți și a făcut echipa și a devenit cel mai important club sportiv al Americii într-un deceniu. Tot ai vorbit de Freddie Mercury, iarăși un om care a muncit foarte mult, un om care a avut har, dar nu a fost suficient. Care nu s-a oprit niciodată și a perseverat permanent. Sigur, iar cu Michael poți descoperi toate aceste cum să spun, chestii de finețe care generează un campion. Cred că atunci când o să merg către fiul meu cel mare și o să-i spun să citească, dacă i-a zice să citească cartea așa pur și simplu și o vede, cred că ar fi prea interesat. Dar dacă o să-i spun că uite ce poți să faci, știi, ai aici un cod și la momentul respectiv te poți duce și te uite, cred că asta o să... Sunt curioasă, să știi, chiar m-ai făcut curioasă să văd cum va reacționa el și cât de motivat va fi de aceste coduri pe care tu le-ai pus, care îl duc către internet să vadă fazele. Da, am primit foarte multe mesaje vis-a-vis de plăcerea pe care o ai ca cititor să descoperi așa ceva, să vezi, să nu fie nevoie să te apuci să cauți tu pe internet, să văd eu meciul, să văd eu faza. Nu, asta am făcut-o eu. Am căutat eu suficient, am alocat aceste chestii, doctor. Da, care sunt free. Am avut noroc că sunt free pe YouTube. Da? Și în loc să te uiți la tot felul de prostii pe YouTube, poți să te uiți la chestiile esențiale din cariera lui Jordan.
la clipurile pe care le-a făcut. El a făcut campanii publicitare pentru branduri uriașe, pentru mașini, a făcut un film extraordinar. Spune-ne povestea Jordanului. Cum a început? Cu ghetele. Cu ghetele, da. El a avut când a semnat în NBA, era obligatoriu să aibă un manager, un impresar, pentru că aș negocia contractul. A ales un impresar, l-a sfătuit foarte bine Dean Smith, antrenorului din facultate. I-a spus, alege-l pe David Falk, este un tip care se ocupă de așa ceva. El se ocupa mai mult de jucătorii de tenis. Era impresar de jucători de tenis. Mă rog, a semnat cu Jordan și l-a întrebat, discutând așa, cam cum te vezi tu și cam ce vrei tu. Și el a spus, dom'le, eu aș vrea, sincer, să am o pereche de ghete personalizate. Ăsta ar fi unul din targeturile mele. Ok. Ce te-ar interesa? Păi zice, m-ar interesa Adidas. Ok. Și-a făcut el, impresarul, care era un avocat foarte deștept, și-a făcut planurile, s-a dus cu el la Adidas, nu s-au înțeles. S-a dus la Converse, nu s-au înțeles. S-a mai dus la încă o firmă. Nu s-a înțeles. El îi avea pe Nike pregătiți. Michael, după ce a primit 3 refuzuri, a zis, nu mă mai interesează, nu mai merg. Asta e. Rămân fără, nu e nicio problemă. David Falk a zis, ok, a sunat-o pe maică sa. Aranjase întâlnire în Oregon, să meargă la cartierul general Nike și să-i prezinte oferta lor. A sunat-o pe maică sa și a spus, uitați, doamna Jordan, avem aranjat acolo, așa, Michael nu vrea. Nicio problemă, la cât trebuie să fie și unde? La aeroport, la ora cutare. Eu îl aduc, a zis maică sa. Serios? A venit maică sa cu el, bineînțeles, maică sa, taică-su și el. S-au urcat în avion, au ajuns acolo, i-au primit oamenii, i-au făcut o campanie de prezentare uluitoare. Nimeni în NBA nu avea o pereche de ghete dedicate cu nume. Asta a fost dorința lui pe care i-a pus-o în practică David Falk. Nike a pus pe masă această ofertă. El a fost de poker face toată discuția, n-a schițat niciun, maică sa era așa, taică-su era la fel. Au intrat după ce au prezentat gheata și așa mai departe cu campania de promovare, au intrat în camera alăturată și au pus oferta financiară pe masă. $500.000 pe an. Cel mai mare contract asemănător era $150.000. El un debutant, $500.000 au pus pe masă și au spus, în momentul în care semnezi, ai și cheile de la un Mercedes. Cadou de la noi. Dar ce au fost vizionari oamenii aceia? Da. Și în momentul în care au zis ok, el a zis ok, bun, ne strângem mâinile, hai la masă. În mașină, pe drumul către restaurant, discutând cu agentul, i-a spus, da, zice, este fabulos ceea ce mi oferi. El fiind fan Adidas de mic, pentru că a avut chestia asta, respectul pentru branduri și pentru chestiile apropiate, a spus, semnez cu inima păcată dacă te duci la Adidas și dacă mă oferă Adidas-ul la fel ca Nike, semnez cu Adidas. Atât de nebun era. Și ăsta a zis, bă, ok, le-ai dat cuvântul oamenilor. Bun, s-a dus la Adidas, aia nici l-au băgat în seamă. Au zis, nu putem să dăm. Bun. A semnat și avea 3 condiții de îndeplinit ca să prelungească contractul. Să marcheze 20 de puncte pe meci în primul sezon profesionist, da? Să fie selecționat în All-Star Game sau ghetele să se vândă de $1 milion în 3 ani. În primul an a fost cel mai bun marcator al ligii, a avut 28 de puncte pe meci. Deci mi s-a făcut a fost selecționat în All-Star Game, a fost debutantul anului și s-au vândut ghete de 126 de milioane în primul an. El avea clauză de 1 milion. 1 milion în 3 ani și au vândut de 126. Și în momentul în care s-a terminat primul an, fabulos. agentul a sunat la Nike și a spus, hai să renegociem, că deja sunt banii prea mulți. Asta a fost povestea. Și el a rămas dedicat acestui brand, a transformat Nike într-un gigant planetar, da? Are această linie de echipament pe care o deține în continuare, merge foarte bine, e miliardar. Copiii, practic, nu știu nimic despre el și copiii lui, dar are 2 băieți care lucrează cu el, fata lucrează de asemenea cu el. El are un club de basket, acum este proprietarul lui Charlotte Hornets, unde sunt angajați prietenii din copilărie, foarte apropiat de nucleul familial, foarte care uman, semnau totuși. Prietenii foarte apropiați și așa. A rămas cu ei, le-a dat funcții, i-a angajat în companiile lui, copiii lui lucrează pentru el și așa mai departe. Deci foarte atașat de familie. A divorțat de prima nevastă, i-a lăsat $168 de milioane.
casa de la Chicago, care și-a evaluat vreo 40, este în continuare într-o relație extraordinară cu toată familia, e bunic, băieții și fata din prima căsătorie au copii, are o familie excepțională, e recăsătorit, are 2 fete gemene. E ok. Trebuie să te anunț că mai avem câteva minute, 4 minute. Deja de când am fost anunțat am mai trecut probabil 1 minut. Așa încât ne apropiem de final și sunt multe întrebări, însă aș vrea să ne întoarcem un pic către ceea ce înseamnă modelul uman. Modelul uman în toate direcțiile unei ființe umane, în toate direcțiile, și cu trupul, și cu sufletul, și cu toate. Cum să transmitem noi? Cum crezi că ai putea tu, citind cartea, dar și prin ceea ce tu faci, că acum mergi în continuare te preocupi de această lansare și merge cu cartea, cum am putea mai mult să ne adresăm celor care ne privesc și tinerilor? Eu mă gândesc la tineri foarte mult și la copii, pentru că ei sunt generațiile care ne urmează și din nefericire au fost mult închiși în casă, nu prea se mai duc către sport. Dacă se duc către sport, în niciun caz nu se duc cu acest entuziasm, cu bucurie. Sunt mult urmăriți de părinți. Părinții stau după ei să nu transpire, să le schimbe tricoul, atât de multe. Avantajul mare în acest moment este că dacă au nevoie de informații, o pot găsi foarte ușor. Cred că cel mai important este să le dăm direcțiile bune, să le arătăm unde să caute. Este exact cum se spunea pe vremea noastră, că facultatea nu te învață să înveți, nu te face să înveți, te învață să înveți ce să înveți. Da? Deci așa și noi. Trebuie să le arătăm direcțiile, trebuie să-i ducem către exemplele importante. Au acum totul la dispoziție, au internet bun, au cărți online și așa mai departe. Deci important este să-i facem să se ducă în direcția potrivită, să caute exemplele bune, să caute oamenii importanți. Unde găsesc oamenii? Cum găsesc? Cartea se găsește peste tot, în toate librăriile importante, online, pe toate... Și pe tine se găsește cartea. Da, și pe mine, da. Pe toate site-urile importante de cărți, pe Librex, pe Elefant și așa mai departe, pe site-ul Publimedia, deci este ușor de găsit. Lucrăm la varianta online, să fie varianta online, ca să fie accesibilă. Scopul meu este să dau această carte tuturor, pentru că este o poveste de viață excepțională și cu toții ne îmbogățim citind despre Michael, despre epoca respectivă și despre toate aceste chei care au deschis uși în toate direcțiile pozitive ale vieții. Eu cred că ar trebui să mai scrii o carte, sau cel puțin și la teza de doctorat este teza propriu-zis și apoi sunt niște anexe. Da. Cel puțin anexele referitor la viața lui și partea aceasta umană pe care el o are, de bunătate, de deschidere, de apropiere a oamenilor și de a menținerea lor într-o relație frumoasă, cred că trebuie povestită și ea, tot ca exemplu și ca model pentru cei care ne urmăresc. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai venit și cu mare ai onorat. plăcere, oricând despre el pot vorbi fără șir, fără opreliști, fără ochi pe ceas, oricând cu mare plăcere. Mulțumesc încă o dată, dragii noștri, aceasta a fost emisiunea. Eu vă mulțumesc și ca de fiecare dată vă transmit să vă fie de folos. Mulțumesc!